Bine ai venit în Lisabona! Dacă urmează să călătorești în acest oraș minunat european, atunci videoclipul de astăzi s-ar putea să-ți fie tare folositor, pentru că urmează să descoperim cele mai bune lucruri și activități pe care le poți realiza în 48 de ore în Lisabona. Vă face să vedeți efectele tsunamiului. Am ajuns la funicularul Vica, departe de centru și de aglomerație, de ambuteiaje și de trafic. Se află un palat, parcă uitat de lume. De obicei, oamenii nu vă zic asta când fac clipuri. E 5 dimineața și plecăm către Lisabona. Au fost 5 zile aproape în Algarve, superbe, dar a venit timpul să ne întoarcem în capitală, că avem zbor peste 3 zile. Ultima oară cu mașina asta, mie mi-a plăcut și mi-a fost tare dragă, dar îl voi lăsa pe Andrei să zică mai multe despre ea. Miroase a apă. Suntem pe lângă apă aici. Papa, mașinuță, spune și tu, papa. Eu încă mai am treabă, cred. Și acum mergem către gară, e fix la capătul străzii aici. Foarte bine mașina. Ia uitați ce baie au la gara. Ultimele bunătăți de la Intermarché. Ia uitați cum arată. Cel mai bun lapte cu cacao ever. Este rece tot timpul de la frigider. Am dormit foarte bine, aproape 2/3 din tot drumul. Intrăm iarăși pe podul 25 aprilie. Sunt pe partea cealaltă de turnul Belem, cum ar veni. Am ajuns în Lisboa, în gara Oriente. Urmează să mergem la cazare, să scăpăm de ghiozdanuri și de bagaje și să începem descoperirea Lisabonei. Să mergem! Am ajuns la hotel, nu am putut bineînțeles să facem check-in-ul, că este nici ora 11 acum, dar am comandat un Bolt, nu știu ce aș fi făcut fără aplicația asta, am folosit-o foarte mult și prețurile sunt mici, sunt mult mai mici decât în București. În momentul de față, ajuns în Lisabona, am ajuns chiar la un diamant ascuns al acestui oraș. Află expuse statuile regilor din Portugalia, pe lângă toate celelalte bogății ale acestui palat. Departe de centru și de aglomerație, de ambuteiaje și de trafic, se află un palat, parcă uitat de lume. Din secolul XVII, acest palat are cele mai frumoase azulejos pe care eu le-am văzut. După cum vă ziceam în episodul cu Porto, și dacă încă nu l-ați văzut, vă las link aici. Azulejos, ca scop, aveau pe lângă scopul de a înfrumuseța, de a proteja casele de inundații și de infiltrațiile de apă, aveau și scopul de a spune o poveste pentru persoanele care erau analfabete. Și în cadrul acestui palat pot să zic că am văzut cele mai multe povești, azulejos de poveste și cu povești pentru oameni. Prima oară când văd o lebădă neagră este... Doamne, cât e de frumoasă! Intrarea a costat 35 de lei de persoană și vă recomand să cumpărați biletele în avans. O să vă las în descriere linkul de pe care noi am cumpărat de pe site-ul lor oficial și biletul este disponibil întreaga zi. Dacă îl cumpărați, de exemplu, pe 1 ianuarie, toată ziua aveți biletul disponibil și puteți să vizitați grădinile. Exista o opțiune separată și pentru a vizita palatul cu un ghid, dar noi nu am avut cum să ne încadrăm pe acel fus, pe acel interval orar, când era ghidul disponibil, pentru că noi am venit cu trenul din Algarve. Cu siguranță veți dori și voi să-l puneți pe lista voastră de călătorii și de obiective turistice de neratat din Lisabona.
Acesta este Palatul Fronteira. După cum vedeți, nu sunt foarte mulți turiști în această locație, tocmai pentru că este una îndepărtată de centru. Dar puteți să ajungeți aici foarte ușor utilizând un Bolt. Sunt chiar foarte ieftine și noi am folosit Bolt pe toată perioada excursiei. Sincer, sunt cele mai bune modalități de a călători. Andrei mă imită. Nu, acum bătea vânt așa, lasă tot părul sus. Helicopter. Uite, am eticheta, n-am putut să o tai. Nu știu, mie mi se pare unul dintre cele mai frumoase locuri pe care le-am văzut. Andrei, ți-i place? Foarte mult. Și 35 de lei, știi, intrarea. Nu ne-a cerut nimeni bilet. Nu ne-a cerut nimeni, da, am intrat. Știu ce am făcut, dar n-am intrat noi tocmai bine, dar noi l-am cumpărat. Și ăsta e Palatul Marchizului. Funicularul Grasa ne-a dat o mare țeapă, așa că din cauza grasei mergem și urcăm dealul. Nu pot să cred. Deci, funicularele de la Grasa nu funcționează, așa că mergem noi la pas pe acest drum. Tot în construcție, măcar de-ar pune semn acolo la baza dealului. Bă, nu urca dealul, că e tot în construcție. Și am ajuns la Miraduro de São Pedro de Alcantara. Lisabona, prin dispunerea sa geografică, are foarte multe dealuri și foarte multe văi, implicit și multe puncte de priveliște de genul acesta. Sunt foarte multe locuri și dealuri unde puteți să mergeți să vedeți o priveliște deosebită asupra Lisabonei. Noi vom merge doar la vreo 2-3 în perioada asta scurtă pe care o avem în Lisabona de doar 48 de ore. And I love you when you sing that song. And I got a love to my soul, God, even the signal was wrong. Mergem la Rosa da Rua. Am ajuns la un all you can eat pentru 14,60 €. Acesta este aperitivul. Nu am văzut să aibă carne. Și aici e felul principal. Doamne, nu vine să cred că am găsit așa ceva, da? Nu am găsit aproape nimic deschis. Avem o salată de legume. Este aperitivul. Salată de roșii cu măsline, o salată de varză, brânză mozzarella, brânză mai veche, cușcuș cu salată de morcov și salată de băuf fără băuf, cu niște sfeclă, deși eu nu sunt mare fană. Am luat și eu aici. Am luat niște năut, am luat niște roșii și aici cred că este fasole cu tot ceva gen preparată ca năutul. Eu mi-am luat piure. Aici este cod. Este ca un fel de mâncărică de cod cu brocoli și asta e lasagna de spanac. Cu pui, cu cușcuș, cred. Aici tot chestia de aia cu cod și lasagna cu spanac. Cum ți s-a părut aici mâncarea? Ți-a plăcut? Da, mie mi-a plăcut. Totalul a fost de 34 de euro și voiam să vă zic că meniul a fost foarte diversificat și sănătos, nutritiv. Mergem către Bica, celebra Bica din Lisabona, să vedem cât de aglomerat o să fie. E ora 1:30 acum. Vorbeam cu Andrei că mi se pare că seamănă Lisabona cu Barcelona și Andrei zicea că era mai îngrijită Barcelona, dar avem păreri contrare, pentru că mie nu mi-a plăcut în Barcelona, nu mi-au plăcut nici oamenii, adică mai ales oamenii nu mi-au plăcut. Oamenii nu ți-au plăcut, Da. Dar clădirile și construcțiile au fost foarte impresionante, dar goale atâta timp cât sunt locuite de oameni nașpa. Seamănă cu Barcelona leit, numai că nu miroase a pipi. Am ajuns la funicularul Bica, una dintre atracțiile principale ale Lisabonei. Aceste mijloace de transport circulă de atâtea decenii în acest oraș și încă sunt fermecătoare pentru turiști. Funicularul Bica și Andrei a reușit videoclipul și poza instagramabilă. Ani investiți, fetelor. Nu iese din prima.
Un bilet costă 4,10 euro de persoană. Este mai scump decât am văzut eu, dar ar fi fost mai ieftin dacă am fi avut cardul Via Viagem. La o distanță de 9 minute pe jos se află Convento do Carmo. Este o mănăstire excepțională, ruinele sale de altfel, și mergem repede să o vizităm. Mamă, mă bucur foarte mult că ajungem. Era planificată pentru mâine, dar ar fi fost mult mai dificil după excursia pe care o aveam la Sintra să mergem la Carmo Convent. Am ajuns la Convent de Carmo. O să vă las numele sau pe ecran. Și mergem să ne luăm bilet. Un bilet costă 7 euro. În 1755 a avut loc un cutremur devastator. Un cutremur care mai apoi a produs un tsunami care a distrus Lisabona aproape în întregime, cel puțin partea din Belém și cea care este situată mai jos. Tsunamiul de la 1755 a distrus de asemenea și această biserică. Biserica a rămas în picioare doar cât vedem în zilele noastre. Structura sa și totul în rest a căzut. Acoperișul a căzut, totul. Este incredibil și că putem să vedem atât. Dacă stăm să ne gândim ce putere, ce forță distrugătoare a avut acel tsunami care a măturat Lisabona. De asta este o diferență între cartierele care sunt situate mai sus, la o mai mare înălțime. Acele cartiere își păstrează pavajul sau clădirile dinainte de 1755, dar cele care sunt mai aproape de râu, precum este Belém, sunt mai noi, sunt construite după 1755, reconstruite. Biserica aceasta este dovada că forța nimicitoare a acelui tsunami a avut un efect limitat. Putem să o vedem în picioare. Mie mi se pare incredibilă, chiar și așa, imperfectă, cu acest finish neterminat. Mi se pare cu atât mai deosebit. Prețul de intrare, prețul pentru a intra de adult este de 7 euro, 35 de lei. Și este un loc pe care vi-l recomand să îl vizitați. Este o oprire scurtă de 30 de minute care vă face să vedeți efectele tsunamiului și cât de periculos poate să fie un eveniment natural de o asemenea amploare. Am ajuns la Santa Justa Lift. Este o construcție făcută de niște studenți care au gândit așa în centrul orașului o modalitate de transport care nu prea are o utilitate practică, având în vedere că puteți să vedeți panorama dacă mergeți puțin la pas, câteva scări, fără să urcați cu liftul efectiv. Liftul practic nu este scump, numai 4-5 euro, o să ne uităm imediat să vă spun. Nu o să urcăm cu liftul pentru că mereu este o coadă prea mare, mult mai mare decât răbdarea noastră. Chiar acolo este priveliștea, panorama. Puteți să mergeți, este gratuit. Dacă urcați pe scări, puteți să ajungeți acolo, fără să fie nevoie să plătiți acea sumă de bani și să stați la acea coadă. Asta vom face și noi, dar nu cred că astăzi, pentru că avem rezervare la ora 4 la Geronimos Monastery, la Biserica Geronimos, așa că trebuie să mergem. Plimbarea cu tuk-tuk-ul este foarte populară în Lisabona. Sunt tot felul de tururi organizate pe care le puteți negocia, lua de pe stradă, de pe Catcher Guide, cum doriți voi. Mai grabă mergeam pe hike-ul ăla de la Algarve. Era mai ușor. A opta minune a lumii, cel puțin așa spun unii. A fost construită de către Henry Navigatorul fix în locul de unde a plecat Vasco da Gama. Mă refer în locul unde a noptat în ultima sa seară în Lisabona cu echipajul său înainte să plece în faimoasa călătorie spre India. E foarte ușor să îți iei o țeapă, din păcate, atunci când cumperi bilete pentru această mănăstire. Sunt foarte multe site-uri care oferă prețuri mult mai mari
doar pentru că zic că este bilet cu skip the line, dar nu există skip the line. Toată lumea trebuie să stea la coadă și prin urmare eu o să vă las în descriere site-ul pe care l-am găsit cu foarte mare dificultate, site-ul lor oficial. Deci nu vine să cred ce bine am prins, am văzut niște clipuri, mai ales la 9 dimineața. Era uriaș, acum sunt foarte puțini oameni. Și o să meargă foarte repede. Trebuie să cumpărați în portugheză, dar folosiți Google Translate și aveți un preț, nu știu, de 2 ori mai mic decât pe alte site-uri. Inclusiv Get Your Guide, din păcate, nu este o afacere bună de data aceasta. Costă chiar 20-22 de euro biletul pe Get Your Guide și noi am plătit 12 euro de pe site-ul lor oficial. Nu există skip the line, trebuie să respectați ora, să veniți mai devreme și să vă așezați la coadă. În interiorul său vom putea vedea una dintre cele mai importante monumente din patrimoniul UNESCO, o mănăstire extraordinară, foarte vastă, super extinsă și cu adevărat cu niște detalii halucinante. Am mers super repede, Doamne, este ora 3:30 față de ce am văzut în clipurile la persoanele care mergeau de dimineață. După amiaza e lux. Nu am plas să mă bronzez la coada afară. Da, e. E, da. Împreună cu turnul Belem, care este oricum situat foarte aproape de această mănăstire, Geronimus și Belem sunt simbolurile Lisabonei. Chiar în proximitatea acestei mănăstiri se află și o altă biserică absolut superbă, este intrarea gratuită la ea și vom merge și noi ulterior. Sunt dispuse una lângă cealaltă, sunt alăturate bisericile respective și este impresionant. Arată foarte bine, este foarte bine întreținută și chiar recomand să veniți aici să vă bucurați de ceea ce are mai frumos de oferit Lisabona. Uite cât e de liber. Deci dimineața să înghesui toată lumea crezând că vai, este mai liber. Și uite cum e acum la 3:30. Cameră plină de azulejos. Uite-te și tu. Uite ce frumos sunt făcut. Coada e prea mare la biserică și noi deja am văzut-o întreagăt atunci când am fost la Geronimos, așa că nu vom mai intra. Uitați ce aglomerație la Pașteiș de Belem. Cel mai bine am luat takeaway, ne-am luat Pașteiș de Belem, o să vă zic imediat povestea lor, la pachet, cu scorțișoară ne-au dat ei și mergem să căutăm ceva, să bem o cafenea, să degustăm, sunt calde. Să vă zic acum, să nu uit, cei care fac Pașteiș de Belem semnează un NDA, zici că e ca la Coca-Cola, să nu mai spună absolut nimănui pe viață obligație de confidențialitate, să nu dea rețeta lor, ca să nu iasă la iveală secretul, magia, care este ingredientul special. Un ou în plus. Un ou în plus, practic, pe care îl pun în Pașteiș de Belem.
să testăm pașteiși de Belem. Eu deja am mâncat unul și știu cum e. Și cum e? De obicei oamenii nu vor zic asta când fac clipuri. Măi, cred că ăia de la care am mâncat prima oară în gară, cred că unul avea rețeta, mă. Este fix ca aia din gară. Are un gust pronunțat de ou și este flaky. Mie îmi place foarte mult. Adică mi se pare cel mai bun. Are aromă de ou. Dar Omletă, nu? Nu, dar voiam să povestesc de ce se numește pașteiși de Belem. Erau niște călugări și le era... aveau niște nevoi neîmplinite. Că sună pervers. Nu. Și... aveau nevoie de bani. Ba asta, de bani, nu de... Că nevoi pot fi multe. Aveau nevoie de bani și s-au gândit la o rețetă. La rețeta asta, pașteici, ca să le vândă să facă bani. Și ulterior... Să-și îndeplinească nevoile. Și ulterior au ajuns extrem de populare și practic pașteiși de Belem, ei au inventat aceste tipuri de preparate tradiționale portugheze, deserturi și în interior este o cremă de ou cu gust de vanilie. Mie mi se pare că are și gust de cremă de zahăr ars, probabil de la cum e ars așa puțin pe deasupra. Și de brânză. Se mănâncă cu scorțișoară. Și de brânză, nu? Are și de brânză puțin? Da, un iaurt, ceva. Se simte acolo, da, ceva. Toate celelalte din jur se numesc pașteiși de nata. Numai astea se numesc pașteiși de Belem, pentru că ei practic au marca brevetată. Ei au totul înregistrat la OSIM din Portugalia. Nimeni nu are voie din toată țara să folosească numele pașteiși de Belem. Doar ei, este marca lor, produsul lor. E foarte bună. E foarte aromată și costă 1,40 euro. Cât înseamnă? 6 lei. Și merge mult mai repede dacă nu stați... Vreo 7, cam așa. 7. Dacă nu stați la coadă, să stați acolo la cafenea, merge super repede dacă le luați la pachet. Și chiar sunt foarte bune, adică... Stai! Andrei mănâncă cu scorțișoară, clasic, așa este modalitatea clasică de a mânca cu scorțișoară, dar mie nu-mi place. Hai! Wow, cât entuziasm! Wow, wow, wow! E mai bun decât la din gară. Nu? Dar ăla se simțea ouă mult mai tare, la asta nu se simte. Adică se simte în plus față de ăla de ieri, mi se pare. Nu simți că are ou? Simți, dar nu ca ăla din gară. Ăla din gară simțeai puțin gust de omlet. Nu e adevărat. Dar e foarte bun, adică mie îmi place. Ăsta chiar e foarte bun. Ce notă îi dai? Ba, merge la un 10, 9, 5 de 10. Și mie mi se pare 10. Monumentul Descoperirilor este un monument foarte important pentru portughezi, pentru că acesta marchează tocmai importanța exploratorilor care au descoperit la urma urmei atât de multe rute comerciale internaționale importante pentru întreaga lume. Acest monument marchează de fapt puterea Portugaliei, imperiului, fostului imperiu colonial, ca o putere maritimă a marilor descoperitori pentru era explorării lumii. Distanța de la Jeronimos Monastery până la Pașteiși de Belem și până la Monumentul Descoperirilor este una foarte mică. Chiar în zare puteți să vedeți de aici podul 25 aprilie și turnul Belem. Este un punct foarte bun pentru a admira panorama asupra celelalte părți situată pe cealaltă parte a râului. Sunt incredibile detaliile, nu m-am așteptat să fie așa mare. Nu mi-am dat seama de cât e de mare pe filmări. Mergem la plimbare pe faleză. Este o vreme superbă. Mergem către Torre de Belem sau Turnul Belem și este o croazieră cu muzică pe stânga. Doar cu tremurul se mișcă, și pe crește.
point to a project to do that. Thank you. Really. I'm trying my best to be too very cute, very romantic. Yeah, It's amazing. I love it. Turnul pe lemn, un monument deosebit de important pentru Lisabona și pentru Portugalia. Dacă vă vorbeam mai înainte de tsunamiul care a distrus mănăstirea Carmo, turnul pe lemn din spatele meu a rămas neclintit. Tsunamiul nu a reușit să-i facă nimic. Tsunamiul din 1755, devastator, care a năruit și distrus partea de jos a Lisabonei, nu a avut nicio putere asupra acestui turn. Turn care simbolizează puterea Imperiului Portughez. Vorbim despre un turn care marchează chiar locul de debarcare a bărcii lui Vasco da Gama în drumul său celebru spre India. Ruta comercială cea mai importantă descoperită, care a fortificat poziția Portugaliei pe scena economică internațională. Cât de tare e că e în nisip. În mijlocul orașului e în nisip. Lisabona, un oraș cu mai multă istorie decât Roma sau decât Londra sau Parisul, a fost construită, înființată de fenicieni în secolul XIII înainte de Hristos. Această capitală europeană a atras atenția foarte mult a popoarelor puternice de acum câteva milenii, care au decis să exploateze zona Lisabonei și poziția sa geografică extraordinară. Cândva, Lisabona era centrul lumii. Podul 25 aprilie este uriaș, vizibil aproape din orice colț al orașului. Acest pod poartă numele 25 aprilie, dar înainte de asta se numea Salazar, după numele dictatorului portughez care a condus foarte mulți ani Portugalia. Spre deosebire de ceilalți dictatori care de obicei luau puterea prin forță brută, acesta a avut un trecut foarte distinct. A început ca economist, ca profesor universitar, a fost o criză economică majoră în Portugalia și el a fost numit ministru de finanțe publice și a reușit să scoată țara din criză. Prin urmare, au decis să îl facă prim-ministru după câțiva ani după ce a implementat aceste măsuri foarte bune economice și când a devenit prim-ministru a creat statul nou. Statul nou, de fapt, a fost o dictatură conservatoare, agricolă, autarhie economică, lipsa libertății politice, interzicerea partidelor politice. Au fost atât de multe consecințe negative în acest stat nou, mascat de colaborarea cu Biserica Catolică, care bineînțeles că a susținut un promotor al continuității și stabilității de la acea vreme. Ei considerau că ar trebui Portugalia să stea cât mai departe de tot ce reprezintă evoluție, modernizare și să rămână mai mult în sfera conservatoare, doar pe baza resurselor proprii, fără să interacționeze cu celelalte state, să fie un stat izolat. Cum a murit el? Antonio Salazar a murit prin faptul că a căzut de pe scaun și dintr-o simplă lovitură la cap a făcut hemoragie cerebrală și a devenit incapabil să mai conducă după 30-40 de ani de dictatură, pentru că nu putem să-i spunem conducere. Oamenii s-au bucurat foarte mult că a murit și regimul a picat chiar în 1974. Au sărbătorit anul acesta 50 de ani de la finalizarea dictaturii și de la finalizarea regimului auster. Legat de fanii Harry Potter, Salazar, poate ați recunoscut numele, într-adevăr J.K. Rowling a confirmat public că ea s-a inspirat din numele acestui conducător pentru a denumi conducătorul Casei Viperinilor, Salazar. Deci nu este o coincidență. Ea a fost căsătorită aici cu un portughez, un jurnalist portughez și tocmai de aceea a și scris pe la Porto, are o librărie unde a scris tot felul de referințe, inclusiv de aici, inspirație pentru Harry Potter. Am ajuns în LX Factory. Este o veche fabrică de textile industrială care a fost reamenajată și creată ca un loc super hippie, super fancy, toate celelalte adjective tinerești, cu multe pub-uri, restaurante, magazine handmade și am venit aici să mâncăm și să ne uităm la pod, pentru că este foarte frumos, este chiar la piciorul podului.
25 aprilie. Te-am zis, am oprit odată. Doamne, ne-am luat o super sangria, efectiv. A costat 25 de lei toată monstruozitatea asta, e gigantică, nu știu. Chiar e cea mai bună sangria ever. Suntem la un băruleț așa mititel, fix lângă LX Factory. Că am văzut că era scump, 20 de euro un fel de mâncare și era așa pentru hype, nu pentru... E la jumătate, cred. Da, e la jumătate și suntem fix în afara LX Factory. Avem și un leu românesc. Producția de 2000 de lei și a pe eclipsă. Era meniu cu bifana, o băutură și supă la 10 euro și cartofi prăjiți și am zis că nu vreau supă și ne-a făcut o super salată, așa, nu că era în meniu, adică doar așa. A, da, dacă vrem o salată. Exact. Bifana for the win. Amazing. Este absolut delicios. Este așa de bine condimentată carnea la ei, dar fără să fie nimic prea mult. Este cumva marinată, lăsată la marinat sau nu știu, la înmuiat, dar e foarte bine gătită carnea de porc. Și cartofii sunt cartofi tăiați proaspăt făcuți. Salata la fel, are un dressing minunat. Nu știu să zic. E un lichior aici și sunt niște capace comestibile din ciocolată pe care le mâncăm ulterior. Uite-le cum merg. Ce frumoase sunt, uite și tu. Vezi, au menținut culoarea galbenă. Ia uitați ce la Lidl. E perete de azulejos. Mamă, deci seamănă cu Lidl-ul nostru din România. Uite cum seamănă. În afară de pupă ăsta, ia uite. Săptămâna iberică. Ai înțeles? Da. Ia uitați ce ediție am găsit de Kinder la Lidl. Uitați cu ce ou Kinder am plecat acasă. Am ajuns la ultima cazare din excursia noastră, hotelul Zurin din Lisabona. Vom sta aici 2 nopți și pe noapte am plătit 680 de lei. Am avut surpriza să vedem că este într-o zonă mai departe de centrul orașului, dar pe noi nu ne-a deranjat acest lucru, având în vedere că ne-am dorit să fim mai aproape de aeroport, pentru că avem avionul foarte devreme în ultima noastră zi la 6 dimineața. Astfel, ca să ne deplasăm cu ușurință, având în vedere că nu avem mașină închiriată, am decis să folosim foarte mult Uber și Bolt. Prețurile sunt foarte bune, mai ales pe Bolt, sincer. Am găsit taxiuri cu 3-4 euro și fac cu adevărat viața ușoară. Și așa dealurile din Lisabona sunt solicitante. Avem posibilitatea măcar să ajungem la obiectivele turistice mai repede cu taxiul. Astfel, dacă nu vă deranjează să mergeți cu taxiul sau dacă aveți mașină închiriată sau proprie, puteți să vă rezervați fără grijă acest hotel. Și avem și priveliște. Am terminat excursia și a fost super frumoasă, o recomandăm cu drag. Ghidul nostru s-a numit Carlos și a fost un ghid excepțional, cu un talent în a povesti. Am reținut și am învățat atât de multe despre istoria, aș spune doar a Lisabonei, dar ar fi o minciună, a Portugaliei în general. A fost super. Acum ne continuăm plimbarea prin Lisabona. Gin again. Ajunși înapoi în Lisabona, mai avem câteva lucruri de văzut înainte să plecăm la pisica aia acasă mâine.
Santa Justa Lift este unul dintre mijloacele de transport neobișnuite ale orașului Lisabona, construit de către studenți. Acum acest mijloc de transport este unul destul de popular, mai ales printre turiști, care merg până acolo după ce stau la o coadă considerabilă, mire priveliștea cum se vede de sus. Totuși, aceasta poate să fie accesibilă și gratuit dacă alegeți să urcați scările. Ajudăm procesul să se prindă pentru șorizul de zi. Serviciul de fusiune, nu mai fac mamă de oameni și la are să Una dintre cele mai cunoscute și poate chiar cea mai cunoscută stradă este Rua Augusta, strada pe care ne aflăm acum. La capătul său este celebra arcadă Rua d'Augusta, poartă același nume, poartă numele și hai să vă arăt. Și paștel de nata, cred că este ultimul pe care mai pot să-l mănânc, că deja am mâncat în fiecare zi câte 1-2. Este super flaky. Are o textură minunată, sincer mi se pare cea mai minunată textură de până acum, la cum se simte. Și miroase excepțional. Să vedem dacă este mai bun decât cel original, Pastéis de Belém. Nu-mi dau seama. Pare mai bun. Nu-mi dau seama. E foarte bun, adică e excepțional, da, e super bun. Deci e și atât de cald și de proaspăt și crema din interior este una atât de fină și de cu o esență, dar nu este overpowering, este o esență plăcută, chiar e super. După Pastel de Belém, această fabrică de pastéis de nata este cea mai celebră, cea mai populară din Lisabona. Mai este Castro, cele pe care le-am încercat noi deja în Porto. Da, este de încercat această locație. Arcul Rua d'Augusta este superb, uriaș și localizat într-o zonă foarte aglomerată, cea mai aglomerată de până acum din Lisabona pe care noi am vizitat-o. Care ar trebui să se afle pe lista oricărui călător în Lisabona. Mai precis, suntem în piața comerțului, marcată, decorată de frumoasa arcă Rua Augusta din spatele meu. Această piață a fost una dintre cele mai importante timp de mii de ani, atât de veche și de importantă este Lisabona și a fost pentru istoria economică a Europei și a lumii. Vreau să vă spun că această piață este cu atât mai deosebită cu cât avem o priveliște extraordinară asupra râului Tagus, Tejo în portugheză. Am aflat astăzi de la ghidul nostru. Acum urmează să mergem către districtul Alfama, un cartier foarte cunoscut și popular din zonă. Vom încerca să urcăm cu tramvaiul, dacă se poate, cu celebrul tramvai 28 și vom încerca de asemenea să mergem fără să fie rezervat înainte la un concert de fado, cartierul care a dat naștere acestui gen muzical, Fado Alfama. Hai, las-o! Nu voiam să ajungem în Alfama, tocmai pentru că sunt așa dealurile, dar am ajuns. Și vreau să mergem la un concert de fado
Și de asta am venit aici, pentru că aici s-a născut Fado. Ce să fac eu dacă s-a născut în vârful dealului, Andrei? Am ajuns la Miraduro de Santa Lucia. Mă bucur foarte mult. Da, nu am crezut că o să ajungem, tocmai pentru că știam că este atât de aglomerat. Este extrem de aglomerat. Cartierul Alfama este printre cele mai vechi cartiere sau chiar cel mai vechi cartier din Lisabona și acesta nu a fost deloc afectat de tsunami. Deloc, pentru că este situat la o mare înălțime. Hoje sou a mulher a quem roubaste a esperança de ter realizado o sonho recorda-te de mim, que deste olhar de quem existe a luz dos olhos teus e aceita a condição de arranjar um patrão em vez de arranjar um marido. Não venhas pedir perdão, porque eu não estou nem aí. Ficarei bem para escrever e nunca mais vou querer. Mamă, ce cârnați buni. Și mie nu-mi plac cârnați în general. Dar îmi place că sar și ăștia. Sunt așa la grătar. Eu ars. M-am uitat când îi face. Uite-le. La ei. Vine și berea? Bine? Toalha à beira-mar estendida, Lisboa, menina e moça amada, cidade, mulher da minha vida. Sem o terreiro eu passo por ti. Santa Justa para viajar o perfil. Senhora, mulher do Tejo, e a caixa de saudade, que dorme na tua cama. Esta é minha mãe, Lisboa da Maria, do bairro da Festa, é no Jardim da Alegria. Que veste sai engomada pra vir abaixo no salto.
If you don't speak Romanian, activate the subtitles. 128 de kilometri parcurși la pas, 1190 cu trenul de mare viteză prin Portugalia și 692 de kilometri cu mașina închiriată. Portugalia, un sezon de 12 episoade menit să vă ajute să descoperiți de la distanță cele mai frumoase obiective turistice din Portugalia, o țară subestimată a Uniunii Europene în care trebuie să ajungi cât mai curând. Așa, stai așa, să mai schimbăm un pic cadrul. Ce ai râs de aia cu băf? S-a plăcut? A fost supusă... Nu. Biserică, nu? Stai că reiau. În cartierul care a dat de